Am stat pe cadavrul lui Ceaușescu, după ce l-am ucis, din cauza că nu mai era loc în elicopter. Probabil că era mai confortabil decât pe scaune, își amintește el. Trupul lui încă era cald, iar sângele a curs pe pantalonii mei de camuflaj. Armata nu mi-a plătit niciodată pentru curățarea lor, a spus Dorin Marian Curland. Edvul Iami, jurnalist de Observer, a venit în România, la 20 de ani de la evenimentele din decembrie 89, unde a stat de vorbă cu mai multe persoane implicate în evenimentele de atunci. Jurnalistul străin a stat de vorbă cu Dorin Marian Curlan, unul dintre membrii plutonului de execuție. Curlan și-a golit muniția din Kalashnikovul AK-47 în trupurile dictatorului și ale soției sale, după ce aceștia fuseseră capturați. Momentele care au urmat execuției au fost difuzate insistent la televiziune, asta reprezentând o dovadă că totul a luat sfârșit, că cea mai turbulentă și violentă revoluție dintre cele care au dus la prăbușirea comunismului în Europa de Est și-a atins obiectivul, notează The Observer. Dorin Marian Curlan sugerează, însă, în dialogul cu jurnalistul străin, că revoluția română nu a fost chiar ceea ce a părut, o revoltă populară împotriva dictatorului. Autorul articolului adaugă că, cel care a condus aparent insurgență și a succedat lui Ceaușescu, Ion Iliescu, a fost frecvent acuzat că a condus mai degrabă o lovitură de stat decât o revoltă populară. Am stat pe cadavrul lui Ceaușescu, pentru că nu mai era loc în elicopter. L-am întâlnit pe Dorin Curlan într-o zi de mai. Îmbrăcat cu sacou negru, tricou albastru, pantaloni negri și pantofi lustruiți, Dorin Curlan are o față de om hotărât. De aici încolo, curge mărturia lui Dorin Curlan, în acele momente, am simțit că am jucat un rol în istorie. Știam totul despre Revoluția franceză, despre ghilotină, și mi se părea ceva similar. Dar nu prea eram de acord cu asta. Sentința a fost pronunțată în doar 1 minut și 44 de secunde, iar execuția a durat mai puțin de 10 minute. Eu fusesem antrenat ca să-mi apăr țara. Ceaușescu era comandantul meu suprem, iar datoria mea era să îl apăr cu orice preț, nu să-l ucid, își amintește Dorin Curlan. Când Ceaușescu a ajuns în fața judecătorilor, el era panicat, potrivit lui Curlan, sunteți români? A întrebat el. Da, suntem cu generalul, i s-a răspuns. Curlan își amintește de momentul pronunțării sentinței că de unul teribil, sentința trebuia executată imediat. Trebuia să-l ucid pe președinte, și mi-am spus că trebuie să fac asta pur și simplu, fără să mă mai gândesc. Generalul Stănculescu ne-a ordonat să îi ducem afară, să îi așezăm pe rând în dreptul zidului și să îi împușcăm, întâi pe el și apoi pe ea. Ceaușescu se uita la noi, spunea, nu ne puteți omorâ că pe niște câini. Spunea el,